pe Instagram. Instagram. FaceTime nu există. A fost o discuție legată de numele ei, că am făcut cunoștință, că am vorbit mai în detaliu la Casa Fetelor, în Casa Fetelor, Andreea, și s-a pomenit într-o glumă, nu știu, și am făcut conexiunea cu gluma pe care mi-a spus a mie, am făcut conexiune cu... E clară treaba. Ce am vorbit de dumneavoastră? Am spus că nu care au Caterinca. Dacă fata e ok să vorbesc acolo, câteva de acolo care văd că nu are niciun cu Andreea, veniți pe același plan. nu știu. Toți veniți pe același plan. Am spus că dacă e ok, Atâtea hauri aici. Cum? Așa e. N-ai cum să-și Cum mai luați? Raul. Las că o să vedem și noi episodul și materialele și dacă nu e cum spui tu, e cel mai mare mincinos. O să vedem. E numele, am făcut conexiunea cu o glumă pe care a spus eu, ceva legat de, cum o cheamă, iubita lui... Ai decedat? Nu contează. Zi. Și a fost o glumiță acolo făcută și am făcut conexiunea cu numele ei și a ieșit Instagram. Măi, Andreea, în Casa Puterea Dragostei se întâmplă de foarte multe ori să existe și tensiuni. Asta nu înseamnă că trebuie să cedezi, să plângi, trebuie să fii puternică. Este frustrant faptul că orice aș face îmi zic că este actorie și că mă prefac. Este foarte frustrant asta numai din cauza faptului că mie îmi place actoria și am fost într-o emisiune unde este ca un job locul respectiv. Simți că nu o să poți să te apropii de niciun băiat pentru că ei cred că tu joci teatru? Eu zic că dacă o să vrea să mă cunoască, o să reușească să vadă lucrul acesta. Cine ți-ai dorit să facă pași către tine? Ideea e că eu aseară am încercat să vorbesc cu Seba. Mi-a zis niște chestii și acum în emisiune a făcut total altceva. Ești dezamăgită? Da, chiar sunt dezamăgită, nu mă așteptam la asta. Ce așteptări aveai din partea lui? Cum te părea real, chiar părea real. Fix înainte să intru în emisiune, ne-am dat mesaje și a zis că o să ne vedem aici și că așteaptă să ne vedem. Și după este întrebat de pentru ce fată are atracție și spune că aia. Adică mi s-a părut aiurea, pentru că eu aseară chiar părea real și am avut încredere în el. Cum a zis, am vorbit o oră cu el. Și efectiv îi ziceam că băi, hai că închid, că mă bag și eu la somn, că sunt obosită. Și el tot voia să vorbim și continua. Și în emisiune face altceva. Andreea, e normal să existe și astfel de situații și nu e rușine să plângi, pentru că în felul ăsta te descarci. Nu ar trebui să vă fie rușine niciunea dintre voi, e omenesc, e normal. Să nu te influențeze părerile din jur, pentru că tu știi tot ce este mai bine pentru tine. Și sunt convinsă că, în final, băieții vor realiza că tu nu ai venit aici ca să joci teatru, așa cum susții și tu. Îmi era frică să plâng deoarece... Tu de ce râzi, Alexandra? Că a spus dumneavoastră că, într-un final, băieții vor realiza că tu nu ai venit aici să joci teatru. Și acum m-am gândit la mine, dar oare după 2 luni de zile ei au realizat că eu chiar sunt aceeași persoană pe care au cunoscut-o de la bun început, adică vulcanică, vorbăreață și așa mai departe? Că ei spun că... Încă te gândești la ce părere au băieții despre tine și cum te percep. Normal că mă contează gândesc pentru că... tine. Da, contează pentru că nu este ok să îți dai cu părerea despre o persoană dacă tu nu o cunoști. Ei nici măcar nu mă cunosc 1%, nu mă cunosc cum sunt eu cu adevărat. Consider că Andreea acum trece prin ceea ce ai trecut tu la începutul competiției? Da. Vorbea Andreea despre Seba. Hai să facem conexiunea din nou cu băieții în speranța că s-au potolit. Băieți, v-ați liniștit? Da. Bun. Seba? Da, spuneți, domnișoara Cristina. Te întreb sincer și direct. Vreau un răspuns scurt. Care este fata pe care tu o placi în acest moment din Casa Puterea Dragostei? Andreea. Bun. Și-a râs când și atunci de ce... Am zis Andreea, n-am râs. Atunci de ce ai afirmat că ar fi aia? Mariana a fost lângă mine și mi-a pus o întrebare cât se poate de sinceră. Adică, la momentul actual, ce fată mă atrage pe mine cel mai mult din punct de vedere fizic? Nu știu, ca aspect. Așa. Și eu voiam să spun Andreea, nu știu cum, a fost inevitabil și am spus aia. Dar vreau, lăsați-mă puțin să vorbesc. Vorbește, Seba. Nu s-a pierdut nimeni, vreau doar să zic ceva. Zi, Seba, zi. Ești obosit? Nu sunt obosit. Haide, zi, că te ascultăm. Voiam să zic că ce am spus eu mai înainte referitor la aia, ce voiam să zic e că nu mă influențează cu nimic aspectul fizic al Eu cred că n-am înțeles întrebarea.
Seba, de ce băieții și fetele susțin despre tine că ești puțin haotic în alegeri, în sensul în care în prima fază te-ai îndreptat către Alexandra, apoi către Mădălina, apoi către aia, mă rog, într-o ordine aleatorie, nu știu exact care cum au fost. Le-am cunoscut, doar le-am cunoscut. Și acum pe Andreea îți dorești să o cunoști? O să vadă treaba asta și mi-asum. Păi dacă nu știu dacă mai vreau eu la mine, nu veneai nici... Adică ar trebui să-mi demonstreze niște lucruri. Ai auzit, Seba, ce a spus Andreea? Nu știu dacă mai vreau eu să te cunosc pe tine, adică trebuie să demonstrezi niște lucruri. Este urât ce ai făcut. Andreea, eu ți-am spus sincer, tu când o să intri în casa fetelor, o să ți se atragă atenția cu multe chestii. Dar cum ar tu nu fi eu prima dată. lucru. Eu la început când am venit în casa tu cu fetelor. gura ta ai răspuns la întrebarea respectivă. N-a fost influențată de nimeni, clar. Andreea. A văzut cu Andreea, da. Te întreb și eu așa, pentru cultura mea generală. Că vrei să faci un cuplu cu Seba. El s-a declarat pentru 4 fete în această casă. Nu m-am lasă-mă să vorbesc. Vin și eu și spun. Tu și cu Au aia... fost complimente. Lasă-mă să spun. Tu și cu aia, fetele de care nu i-a plăcut, n-aveți nimic în comun. Și i-a mai plăcut de cineva. De Mădălina și de Alexandra. Alte 2 fete care iar nu au nimic în comun. Cum facem? Că a declarat pentru 4 fete care n-are nicio legătură una cu cealaltă. Și ceea ce vrea să spună George, că diferența de la aia până la tine e o diferență mare. Zi tu măcar dacă nu răspunde E o diferență mare, n-are nicio treabă. Nu, mă refeream la Seba, pentru că el este implicat în discuție, tu o întrebai ceva pe Andreea, poate vrea și el să spună ceva. El spune aceeași partitură. Nu este adevărat. Dar? Eu, probabil, nu știu, m-am pus eu prost cu fetele, a fost greșeala mea că am enumerat la început și am făcut topul acela. Mai bine nu făceam și regret foarte mult că am ales fetele. Fii atent, lasă topul. Ieri făceai pe aici ca cel mai mare zileu când ajungi la Mădălina, da? Ai ajuns la Mădălina, să zicem că nu ți-ai acordat atenția pe care tu ți-ai fi dorit-o. Da. A intrat fata asta nouă în casă, pac, te-ai îndreptat spre ea. O să zic și mi-asum, pentru că ea este singura fată din casă căreia i-am scris și am vorbit. Astăzi la fel. Nu. Spui că te îndrepți spre Andreea și în momentul când te întreabă care este femeia din casă care e Xulescu, aia. În primul și în primul rând, a spus de Mădălina că ar fi perfect într-o relație, s-a îndreptat spre Andreea și a spus că și-ar dori o relație cu ea, dar în schimb aia este cea mai frumoasă. Bun. Dar cu toate astea se dă de înțeles că aia e fata potrivită pentru el. Cu toate astea, te băgăm și pe Alexandra pe radar. Și întrebarea mea, domnișoara Cristina. O băgăm și pe Alexandra pe radar. O băgăm și pe Alexandra pe radar, chiar dacă nu vreau să-i pronunț numele. Dar Alexandra a spus că rămâne la aprecierea lui, dacă acceptă sau nu. Deci este o femeie în care s-a îndreptat evident. 2 secunde, doamna Cristian, vă rog frumos, ca să mai potolesc puțin atmosfera, după câte se poate observa, la momentul actual nu prezint interes pentru nicio fată din casă, cu excepția Andrei. Vorbesc serios, puteți să vă uitați. Nici măcar pentru ea nu mai prezint interes, a afirmat mai devreme. Domnișoara Cristian, mai am și eu, am spus să-i demonstrez. A spus să-i demonstrez. Seba a spus mai devreme, o secundă vă rog, Seba a zis mai devreme. Nu vreau să fiu luată de rezervă, sunteți în prezent. Vreau și eu să vorbesc, vă rog. Zi. Seba a spus mai devreme că dacă voia să vină în casa fetelor să vorbească cu ele, ar fi venit. Ei a spus lui Marinescu, hai Marinescule și noi, hai Marinescule și noi. Și Marinescu a zis, nu merg, mă, nu mă duc nicio. Bun, adică tu spui cumva că este influențat de Marinescu. Nu este exact. Spune că a mințit. N-am nicio treabă cu Marinescu. Este frică, probabil. Mădălina afirma astăzi că este foarte supărată pentru că a mai bifat pe listă încă un băiat care și-a bătut joc de ea. Bătut joc e mult spus, doamna Cristina. Da, dar cum oricum... A încercat. Nu este adevărat. A încercat, da. Nu este dar adevărat. eu mă dau seama de la bun început, că atâta timp cât un băiat... Mulțumesc, Mădălina, 2 secunde. Doamna, așa, în lateral ai 4 voturi. Îți scrie și răspunde. Seba, vezi cât de dezamăgită este Mădălina? pot să spun că ea m-a dezamăgit pe mine prin simplul fapt că nu m-a crezut. Dacă Alexandra venea în dreaptă spre Mădălina, tu nici măcar nu veneai la mine. Vrei să te minți? Te pup, Seba! Tot veneam. Tot veneam. Nu este adevărat. Mădălina n-a înțeles. Am pupat, aici stau, nu? Ia, stați puțin. Seba, zi! Și roagă pe colegii tăi să te lase să vorbești. Zi! Zi, Seba! Mădălina nu a înțeles foarte. 2 secunde! Seba!
Hai să încercăm să vorbim civilizat. Bine, eu sunt de vină pentru tot ce se întâmplă în casă. Unul la mână, e adevărat, e foarte adevărat. Ce vreau să zic că Mădălina n-a înțeles faptul că eu nu i-am acordat, nu am vorbit chiar deloc prin mesaje. Ea se aștepta ca să vorbesc chiar prin mesaje, să încep eu primul. Eu, din câte am înțeles din afară, din producție, din cine se ocupă cu treaba asta, să nu postez, să nu fac chestii, eu am exagerat cu treaba asta. Am spus cât se poate de sincer treaba asta și a considerat că am greșit și că eu sunt cel care nu-i ofer atenție. I-am oferit atenție cât am putut eu, ea a considerat că am tratat-o rece și mie mi s-a luat de tot. Pentru că dacă ofer cuiva ceva și nu primesc în schimb... Ție ți s-a luat sau mie mi s-a luat? Mie mi s-a luat, atâta timp. Eu, prostia mea a fost că nu mi-am afișat sentimentele. Când am terminat cu Alexandra și n-am mai vorbit cu Alexandra, trebuia să-i spun chestia asta. Mi-a făcut plăcere, ești ok, rămâi așa. Când am trecut la Mădălina și am vrut să o cunosc și pe ea, că n-a fost un timp foarte îndelungat, a fost doar 3 zile. Când m-am dus la Mădălina, puteam să-i spun și mi-a făcut plăcere. Sebi, tu primul și în primul rând n-ai terminat totul cu mine. Eu n-am mai vrut să te mai bag în seamă. Una la mână, ai făcut doi la primul mână. pas, ok. Tu te-ai îndreptat spre Mădălina din cauza faptului că ți-am zis eu am ales 3 persoane în top. Da, dar în momentul în care eu ți-am zis du-te spre Mădălina, Sebi, în momentul în care eu ți-am spus du-te spre Mădălina și cunoaște și pe Mădălina, atunci tu te-ai ridicat și te-ai dus direct la ea. Asta încerc să spun. Oricum mă duceam la ea, asta nu se înțelege. Păi, dar nu când totul te duceai, se crede că e venit cu ceva material eu, de acasă sau nu știu ce înțelegeți voi. Dacă eu îți spuneam în ziua aia, în ultima zi, înainte să te îndrepți tu spre Mădălina, că da, Sebi, vreau să fac acum o relație cu tine, tu făceai o relație cu mine și nu mai țineai cont de nimic. Ai fi vrut să faci o relație? Nu, că dacă vroiam eram în relație acum cu el. Foarte bine, ai spus-o tu. Bun, dacă voia Alexandra, tu formai un cuplu cu ea? Seba. Oricine îi spunea. Seba. Normal, se vedea că... Dacă voia Alexandra, tu formai un cuplu cu ea? Dacă ar fi vrut? Da. N-aș fi spus din prima. Nu? Vorbesc serios, de ce aveți reacțiile astea? Voi credeți că am venit aici să mă afișez, să mă arunc pe tavă? Te bagi într-o relație cu ea acum, tu vii și zi că la Alexandra nu spuneai da? Dar ieri a spus altceva. Dacă ai spus că când stai lângă ea simți ceva, despre ce vorbim, Seba? Mă, dar voi chiar credeți că el a venit aici să arunce așa pe tavă, la oricare? Apropo de băieți care se aruncă, se servesc, se oferă, tu cui te oferi, măi, George, că văd că ești înconjurat numai de fete frumoase și de fostele, nu, de actualele prietene ale fostei tale iubite. Eu am spus că... Aș vrea să arăt eu ce face George. Da? Ai auzit ce a spus Andrada? Nu. Aș vrea să vă arăt eu ce face George, domnișoara Cristina. Ia, măi, Nicos, ce exact așa. Ia. O barieră, da. Una bucată vrăjeală, uite așa. N-am înțeles schema asta, măi, Nicos. Fii mai explicit. Dacă vrei, vorbește. Explică-ne ce și cum. N-am înțeles. Cred că am arătat destule prin gesturile astea. Păi n-am înțeles. Vrei să spui că George le aruncă fetelor câte o bucățică de ceva și... Le aruncă câte o bucățică... Mariana și Mădălina și despre ce este vorba. Tocmai astăzi am urmărit în grădină și am zis că, din punctul meu de vedere, sunt singurele femei din casă care mă plac cu adevărat, singurele femei din casă, doar că la momentul ăsta, Nicos, lasă-l să vorbească. La momentul ăsta nu se poate întâmpla absolut nimic. Dar pe viitor? Pe viitor, poate. Frate. Dacă ar fi să te apropii de o fată dintre Mădălina și Mariana, mai mult, Mariana, ca și iubit, pe viitor, care ar fi aleasa? Mariana. Da. Dar cu toate astea, Mădălina de fiecare dată când vine vorba despre tine, nu doar că zâmbește precum o face acum pe conexiune, dar se și simte și intervine. Mădălina e prea tare pe poziție, prea tare pe poziție. Adică, nu știu, dintre ele două le-am explicat. Eu am fost într-o relație cu Mona, ele sunt prietenele lui Mona. Mă repet să nu se înțeleagă greșit, la momentul ăsta nu există nici cea mai mică apropiere între mine și ele, nici cea mai mică apropiere, mă refer la o eventuală relație, doar că dintre ele două, Mariana a fost femeia care a spus că da, George, cu tine aș putea să fiu. Aș putea să fiu, dar nu să știe dacă o să fim împreună, există posibilitatea pe parcurs.
Dintre ele două mă refer. Mariana, ai putea trece într-o bună zi pe viitor peste prietenia cu Mona și să-l accepți pe George ca iubit în viața ta? Sincer, nu știu. Pentru că este foarte greu. Pentru că știu sentimentele Monei pentru George. Dar este o competiție. Dar Mona l-a îndemnat să-și facă o altă iubită. Da, dar nu cred că ar fi fericită să-și facă o iubită dintre noi. Dar dacă stai pe gânduri, înseamnă că există ceva sentimente. Nu sentimente, că nu pot să spun că sunt sentimente, doar am spus de la bun început că, da, George este un bărbat frumos. Mădălina, te așteptai ca în momentul în care Mona va ieși din casă, Mariana să se apropie atât de tare, parcă nu mai ai, nu știu cum să spun, timp să o faci și tu. Mă așteptam să fii acolo, lângă el. Dar sinceră să fiu, de-a lungul timpului te-am observat, te-am analizat și am gândit că în momentul în care Mona va pleca, o să joci cărțile pe față. Nu, doamna Cristina, niciodată. Minți! Că Mona este prietena mea. Minți, Mădălina! Minți. De ce minte, Dar de unde știi tu Pentru că am vorbit și în grădină, ți-am zis. Există posibilitatea să treci peste. Și ai spus că da. Eu nu știu ce se va întâmpla peste un an, 2, 3. Nu, lasă, ți-am spus că poate să fie o zi, două, săptămâni, o lună, noi două. fiind aici în această casă și stând zi de zi, mergem la băieți, băieții mai vin la noi, este normal ca cu timpul să apară mult mai multă atracție între noi. Este ceva normal. Din acest motiv eu nu pot să-i spun lui George acum că vezi tu că eu niciodată nu o să pot să fiu cu tine. Pentru că dacă pe viitor se întâmplă chestia ca mie să-mi placă mai mult de el, să ne înțelegem foarte bine și să am o atracție mult mai mare față de el. Lumea după aia mă va judeca și va spune că vezi că ești falsă, că ai spus că nu, niciodată, e strict, e bătut în cuie că nu o să faci relație cu el. Nu. Dar oare Cristian te va judeca? Cristian? Da? Ia zi, că te văd tăcut acolo. Nu sunt tăcut deloc. Ești dezamăgit de ceea ce auzi? Ce face Mariana? Mariana nu vrea să-și, nu știu, să-și încarce memoria cu lucruri de genul. Nu vrea să stea să se gândească, am spus că nu o să fiu sau... Ea spune, nu știu, vedem. Nu știu, vedem. Nu la asta mă refeream. Mă refeream mai degrabă la faptul că Mariana spune că ar exista posibilitatea ca într-o bună zi să formeze un cuplu cu George. Deci și mie treaba asta. Nu stau acum, dacă nu s-a concretizat la mine și la nimeni, de fapt, chestia asta, de ce mi-aș face acum la George sau mai ales la Marinescu? Cristian, felicitări pentru că astăzi ai fost un lider extraordinar de bun, ai dat o pedeapsă care m-a amuzat extraordinar de tare. În sfârșit ți-ai făcut și tu treaba cum se cuvine. George, dacă despre Mariana și Mădălina spuneai că ai văzut că sunt din ce în ce mai apropiate de tine și așa mai departe, despre Adriana și Andreea afirmai că... Zi. Că ce? Eu ce afirmam? Da, despre Adriana și Andreea. Am spus că sunt false, am spus că nu le cred. Le-am spus și lor în conexiune. Lui Andreea tot spun de vreo 2 zile, Adrianei și Alexandrei le-am explicat chiar astăzi pe conexiune, pentru că nu le văd, n-au făcut absolut nimic în 2 luni, cum a spus și Achebonu. S-au dat jos din corcoduș după 2 luni și vor să le cred. Nu pot. Nu pot. Fetelor. Atât încât Mădălina a transmis o emoție, chiar dacă am fost într-un cuplu cu Mona, a transmis-o. Ele două, nimic. Da. Să fiu respins de toate casele, începând din casa băieților și până în casa fetelor. Bă, vezi că vreau să fiu cu tine, bă, una. Eu nu aș mai sta aici. Stai un pic, Achebono, că vorbea Adriana. I-a spus în camera roșie că îmi place de tine și atâta timp cât trebuie să mai roșii tu câtuna de asta, că na. Bă, femeie, eu nu pot să mă uit la tine, nu ești genul meu de femeie, eu ce ar trebui să fac? Să mă duc să mă târnesc în genul? Poate am vrut să te minți, te apropii. Hai, mă lași! Fiecare își folosește ce tactică vrea, nu se pare normal? Ți-ai dori să lupte mai mult Andreea și Adriana pentru inima ta? Nu. Nici n-aveam de gând. Nu, pentru că mi-am dat seama ce fel de caractere sunt. De Adriana mi-am dat seama în săptămâna asta și de Andreea mi-am dat seama din 2 propoziții. Da, bravo! Și eu mi-am dat seama că voi puteți să purtați discuții civilizate atunci când vreți. Astăzi trebuie să notăm ziua ca fiind una extrem de importantă pentru că v-ați comportat, cel puțin cât timp am fost eu aici, impecabil. Felicitări, cele 8 ore s-au încheiat.
Actuel. Ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat aici? Eu nu cred așa. Ce? Doamne, deci nu vă cred. Bă, dar cine sunt? Mamă, deci eu nu înțelegem de ce e domnul cameraman aici. Deci tu, în loc să fii acasă să-ți crești copilul, te interesează de ce s-a băgat Marinescu în subiectul cu Cristian. În primul și în primul rând, tu nu ai de unde să știi motivele pentru care eu nu sunt lângă copilul meu. Pentru că este mai important o emisiune pentru tine. Dacă tu nu știi ce se petrece cu adevărat în spatele acestor camere și acestui platou, tu nu ai dreptul să vii să mă judești pe mine. Chiar vreau să trimit protecția copilului, să vedem în ce condiții te-ai lăsat în copilul. Eu sunt fals, dar nici tu, nici mama. Nu uitați să dați subscribe pentru a vă abona la canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe clipuri video, puteți da click aici sau aici.